Salutare tuturor, vom face Brawl Stars cu domnul Da, what the, bă. Ok. Tic este cel mai enervant brawler. Tic este cel mai enervant brawler de pe planeta Pământ. Da, îmi pare rău că n-am filmat când l-am luat pe Tic, că am uitat să mai filmez. Mă trimis trofei. Ce faci? Domnul trimis. Să vrei mort. Dacă putem viața să mă mor tu pe mine. Bă, te suntem Dar ai blocat acolo șase. Bă, ce ești cu bila aia? Mi-am lăsat și-o acum. Știi cine mai după? Pai, pe păcat că n-a reușit să moare pe parte. Hai, Dio, mă las pe linia aia. Ia partea felul de reclame căcate, te spun pauză, stop. Mori, zgâție, fii rar, tu să fii. Eu părul de reclamă, și am revenit. Bă, astea sunt ale mele, bă, mai așa. Astea sunt ale mele, astea. Să nu crezi că vei termina la prima. Ceva, așa. Ok, vei plăti cu viața. Nu că mi-a merit eu, că nu mă care, dar tot a plătit cu viața, thank you. Am reușit acolo. Bă, dar lasă-mă. Mai de la asta. Mi-a venit ultimata, dar te moare. Carl, acum sunt mai repede. Te bă, prea repede. Nu așa, mă omor. Și unul mai bat ca să-l omoare pe care nu văd nicio putere mare. Așa, cum răspunde. Peste mă acolo. Și ce nu e acolo? Rico. Moari? Bă, acum cum vine asta? Eu l-am omorât pe el. Am murit și după aia l-am omorât și eu pe el. Ciudat. Cum vine asta, nu știu. Let's go. Nu, ești curios dacă dau aici. Ce se întâmplă? Că nu pot să atingă pe nimeni, bă. Bun, cineva aici. Dar e ceva. Nu cineva. Ceva frumos. Poco, băgă-mi spua, mă, ta. Aia proasta ta. Poco, sub eu. Ceea ce eu la fiecare puțină viață. Plus 15 trofei, ok. Mai avem puțin și luăm și asta. Deci așa. Megabox. Ok, s-ar putea să colectăm la un moment dat megaboxul ăla. Bă, m-a ales
Îmi și o poză de profil. Pardon, unde bătău? Unde-i tic? Da, bun. E rar. Ok. Îmi pare prea multe lumină și nu prea se vede fața mea. Dacă stau așa, să nu se vadă. Hai, împărtați mine cu mine. Hai, bun. Hai, bun, hai, bun. Bun. Băi, trecem cu acciderele. Hai, bubuiți. O, bă, lasă. Vrei să facem o echipă? Ok. Când nu dai, nu e ok. Bă, sper să nu te omor cu tine dacă îmi dau ultimatul. Am murit amândoi. Măcar am făcut o echipă. S-a putut. Ok, nu prea mai postez pentru că, na. Hai să nu să mai postez prea mult pentru că trebuie să mă duc la rozinul. Bo, lasă-l acolo, bă, boul, pe dumneavoastră. Ok, ai plătit cu viața. Bravo, Rico. Nu e Rico. L-am și eu pe Rico, dar trebuie mai cam 4 trofei până la urmă. Bun. Bă, ce se întâmplă, bă? E dracului de aici. După ce a aruncat fiscă, le-a aruncat așa, au și explodat alea. Tic, cel mai enervant browser din lume. Ok, jucăm pe Bonite sau cum s-o chema. Hai odată, bă, că toată lumea ar trebui să joace Brawl Stars în 2019. Leon, au și reușit, din păcate. Bă, măcar am apucat să dau ultima aia. Ultimul moment. N-am apucat să mori cineva. Bă, ți-am văzut la magnetul de sine. Nu a avut o parcă, știi să faci caracterul. Dă-i tampon, dă-i tampon să prinde el. Ha, știu să le comesc. Unicul, stai cu mințite. Haha, n-ai văzut.
Bă, ce vreți să pic un Brawler nou acum? Hai, nu. Și-mi scrieți în comentarii că pot să fac un cont nou de Brawl Stars. Dar fără să-mi rămână și contul ăsta. Chiar am încercat, dar nu pot, adică n-am. Ok. Cam atât cu acest episod. Pa, pa!